De la AC Milan. Când o să te vadă colegii de la UBB, o să se excite. Uite ce sexy coleg avem aici. Și ce dacă chiar n-ai? Care e problema? Că poze deja făcute. Feli, o să-ți dea Marga o bucată de teren gratis, să spui cartofi. Ce nu mai face în cămin, îi dăm la Feli să spună cartofi. Că știe. Colegii Iulian nu pierde vreme. Dar cineva trebuie să fie și șef. Nici așa înapoi în comunism, trebuie să muncim. Iulian culege, nu pierde. Dacă n-ați văzut-o pe Vera directoare, puneți-mă pe... Iulian culege, Iulian că Eu am îți plac cules ele, cartofi. unde sunt? Iulian acolo. Te rog să culegi. Unde am cules e, dar Uite, am venit căldurile alea mari. Este producție aici. Este producție pentru tot. Tot Ardealul. Datorită PD-ule. Și acum să filmăm sclavii pe... Au avut dreptate că a crescut producția de cartofi în România. Să filmăm sclavii pe plantația mea. Deci am cules 100 de franci. Sclava Izaura.